am turnat acest cămin de fier beton care are aproximativ 8 metri cubi în care vom monta toate apometrele. Deci alimentarea generală cu apă din acest complex va fi centralizată în acest cămin și de aici vom alimenta prin aceste țevi de polietilenă toate cele 14 vile din complexul NEXO Nature și avem aici prelevare, probe de beton pentru laborator, pentru că la fiecare turnare pe care o avem trebuie să verificăm la laborator betonul care ne este livrat din stația de betoane, astfel încât să ne asigurăm că respectăm standardele pe care ni le dorim.